Rata șomajului înregistrat în evidențele AJOFM Hunedoara în luna ianuarie a fost de 4,03%, în creștere față de ultima lună anului trecut. Din totalul de 6.270 de șomeri care erau înregistrați în evidențele Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă, peste 50% erau femei. De asemenea, peste 4.000 de șomeri provin din mediul urban. Șomerii cu studii liceale au ponderea cea mai mare în totalul șomerilor înregistrați în evidențele AJOFM Hunedoara, 27%, au informat reprezentanții instituției. Urmează cei cu studii gimnaziale, 26%, iar 22% sunt cei fără studii și cu nivel de studii primare. Șomerii care au absolvit învățământul profesional sau școli de arte și meserii reprezintă 16% din totalul șomerilor înregistrați. Cei cu studii superioare sunt 7%, iar cei cu învățământ post-liceal sunt 2%. Prin urmare, structura privind nivelul de ocupabilitate nu arată deloc bine. Puțin peste 1000 de șomeri fac parte din categoria persoanelor ușor de angajat. Ponderea de peste 5000 o dețin șomerii care sunt foarte greu sau mediu de angajat.